Nici mâncarea soldaților ruși nu e mai bună. Multe dintre produsele primite de armata lui Putin sunt expirate, atenție, din anul 2015. Смотри, военторг, индивидуальное самопитание. Срок годности 15-й год. 15-й, ты понимаешь? Куда бросили этих пацанов? Imaginile pe care le urmăriți au fost publicate pe rețelele sociale de soldații ucraineni. În înregistrare este prezentată rația alimentară pe care o primesc rușii trimiși de Vladimir Putin să invadeze Ucraina. Mâncarea pe care o consumă soldații este însă din 2013 și a expirat în anul 2015, adică în urmă cu 7 ani.